Salutare, dragi prieteni! Weekendul acesta m-am tot spetit să găsesc noi informații și materiale despre activitatea Cyber Int Center, cea pe care domnul general de brigadă Rog o conduce, care este în subordinea SRI-ului și se ocupă cu combaterea atacurilor cibernetice, a dezinformării. Și acest domn Anton Rog l-am tot căutat și nu l-am mai găsit. Practic, după interviul dat lui Vlad Mecori la Stekeborg și încă vreo două interviuri în vara anului 2023, ultimul parcă în iunie, deci acest domn a dispărut, practic, din peisaj. Și atunci mă întreb de ce a dat atunci niște interviuri, pentru că apoi să dispară complet. Și îmi pun niște întrebări, pentru că știu că sunt niște oameni foarte inteligenți în CyberInt și în SRI, și fiind foarte inteligenți, mă întreb de ce n-au făcut măcar minimul pe care eu l-aș fi făcut, care nu sunt un om în serviciile secrete și nici voi nu sunteți în serviciile secrete, nu sunt în sistem așa cum mă acuză mulți, că sunt plătit de sistem, că sunt plătit de Soros, nu, nici pe departe, sunt un simplu antreprenor și fac lucrurile astea din pasiune și din obligație, mă simt obligat față de societatea din România să fac aceste lucruri, adică să încerc să deschid mintea unor oameni care poate așteaptă să li se deschidă mintea, poate nu. Deci mă întreb și îmi pun problema, dacă eu aș fi închis TikTok-ul încă mai repede de 2023, când deja erau semnale mari că dezinformarea Moscovei cu ajutorul Beijingului penetrează adânc în sufletul românilor. Deci dacă eu aș fi închis TikTok-ul, dacă aș fi închis site-urile care propagau tot felul de retorici din astea manipulatoare care acum sunt în sufletul românilor, au intrat în sufletul lor sub formă de certitudine. Dacă aș fi scos din priză câțiva influenceri care sunt în slujba Moscovei, aș fi oprit Realitatea TV și aș fi scos din priză gen Șoșoacă, Simion, Georgescu, i-aș fi scos din priză, pentru că puteau. Ei au spus că puteau să facă lucrurile astea tehnic și nu le-au făcut. Și vedem că nici acum, după tot ce s-a întâmplat foarte grav anul trecut în toamnă, nu se întâmplă nimic, atunci înseamnă că dacă oamenii aceștia nu-i suspectăm de lipsă de profesionalism, înseamnă că putem să-i suspectăm că au defectat în favoarea Rusiei. Nu? Pentru că nu vedem nicio știre, nu mai vedem nimic, nicio informație, niciun interviu. Și atunci ne punem întrebarea, ce se întâmplă cu serviciile românești? Ce se întâmplă cu parchetul? Deci înseamnă că în statul român sunt bine înfipți în momentul de față niște oameni care au o altă agendă decât agenda europeană și euroatlantică a României. Altfel nu se explică, pentru că oamenii ăștia nu sunt proști. Și aveau foarte mare putere, aveau foarte mulți bani pe mână, câștigă foarte mulți bani, deci n-aveau de ce să nu facă lucrurile dacă erau profesioniști și nu defectau. Nu cred că întreg SRI-ul și întreg CyberInt-ul a defectat, dar îmi pun mari semne de întrebare în legătură cu conducerile acestor departamente
din subordinea SRI-ului. Iar parchetul nu mai spun. N-au fost în stare nici măcar să facă un dosar în legătură cu lipsa mandatarului și cu zero cheltuieli în campania lui Călin Georgescu. Lipsa mandatarului, zero cheltuieli, pentru așa ceva se intră la pușcărie. Pentru că nu te poți juca, există lege. Iar deștepții din parchetul general nu fac nici măcar un dosar. Iar nenea ăsta îl vedem cum zburdă și atacă în continuare România, chiar și din exterior. A plecat în străinătate, dă interviuri, spune că nu mai vrea să se mărească baza de la Cogălnicianu, baza NATO, este împotriva bazei NATO de la Cogălnicianu, deci omul ăsta e pe față, omul rușilor. Iar eu suspectez în momentul de față, așa cum poate foarte mulți români suspectează, faptul că o parte din conducerea serviciilor secrete românești, serviciilor de intelligence, a procuraturii, merg pe mâna rușilor în momentul de față. Altfel nu se explică toată această situație în care ne aflăm. Și mă gândesc foarte serios să aprofundez subiectul. Pentru că batista asta pe țambal, pe care o pun autoritățile românești în momentul de față, mi se pare suspectă. Și mi se pare că noi suntem în momentul de față, ne îndreptăm spre niște alegeri în care, din nou, acest putinist, Georgescu, va fi favorizat. Pentru că în continuu zburdă pe site-uri, pe TikTok, Realitatea TV, niște retorici mincinoase, niște retorici antinaționale împotriva intereselor poporului român, pentru că poporul român are în tot interesul să rămână în Uniunea Europeană și în NATO, altfel suntem păpați la masa de micul dejun al lui Putin și mi se pare că autoritățile din România, plătite regește, atât cele din parchet cât și cele din intelligence, sunt complici la aceste lucruri. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: care sunt măsurile de frânare a mașinăriei de război a Kremlinului pe care Statele Unite și Marea Britanie le ia? Armata ucraineană distruge posturile de comandă ale armatei rusești din regiunea Donetsk. SUA și Marea Britanie anunță sancțiuni suplimentare împotriva sectorului de petrol și gaze lichefiate din Rusia, iar înalți oficiali americani consideră că acestea sunt cele mai semnificative sancțiuni impuse sectorului energetic rusesc de la începutul războiului din Ucraina. Măsurile vizează reducerea veniturilor care finanțează mașinăria de război a Kremlinului și ar putea costa economia rusă miliarde de dolari pe lună, a declarat un oficial american într-o conferință de presă. Deși administrația lui Joe Biden a adoptat aceste sancțiuni, acestea ar putea fi revocate de către Donald Trump atunci când acesta va prelua funcția pe 20 ianuarie. Mai exact, Statele Unite ale Americii, în coordonare cu Marea Britanie, a sancționat doi dintre cei mai mari producători și exportatori de petrol din Rusia. Potrivit guvernului britanic, aceste companii produc mai mult de 1 milion de barili pe zi, în valoare de aproximativ 23 de miliarde de dolari pe an la prețurile actuale. Ziua 1055 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 13 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 809.760 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1510 militari, 8 tancuri, 26 de vehicule blindate de luptă, 37 de piese de artilerie, un lansator de rachete și 2 sisteme antiaeriene. Când zic sisteme antiaeriene, mă refer la mijloacele antiaeriene, deci lansatoarele antiaeriene, nu la sisteme în sine care compun mai multe astfel de
mijloace. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Armata ucraineană a efectuat un atac aerian de înaltă precizie asupra postului de comandă al armatei a doua combinate a Rusiei din Novogorodivka, ocupată temporar din regiunea Donetsk. Această operațiune face parte dintr-o strategie mai largă de neutralizare a centrelor de comandă rusești din regiunea Donetsk. Statul major al Ucrainei a raportat că atacurile ucrainene au ca scop perturbarea activității tactice a trupelor rusești și să le îngreuneze comanda pe câmpul de luptă. Pe 8 ianuarie, forțele de apărare ale Ucrainei au lovit postul de comandă al corpului al 8-lea armată al districtului militar de sud din Harțâscul ocupat. Iar pe 10 ianuarie au lovit postul de comandă al corpului 3 de armată al districtului militar central din Svitolodarskul ocupat. Asemenea lovituri au drept scop probabil să submineze eforturile mai ample de logistică și planificare operațională ale Rusiei, ceea ce ar putea afecta capacitatea Rusiei de a conduce operațiuni militare în vestul regiunii Donetsk. Conform observațiilor Institutului pentru Studiul Războiului, 2AK direcționează în prezent operațiunile rusești la sud de Pokrovsk, 3AK operează lângă Șasov Iar, iar 8AK direcționează eforturile rusești lângă Kurahovo. Aceste AK-uri sunt prescurtări ale comandamentelor corpurilor armatei a doua, a treia și a opta rusești. Cel puțin 300 de soldați nord-coreeni au fost uciși și alți 2700 au fost răniți în războiul împotriva Ucrainei, a anunțat Agenția de Informații din Coreea de Sud. Deci 3000 de soldați, Zelenski zice că 4000 de nord-coreeni, deci e pe aproape. Serviciul Național de Informații din Coreea de Sud ar fi împărtășit informațiile parlamentarilor în timpul unei sesiuni cu ușile închise a Comisiei Parlamentare de Informații, potrivit Lee Song-wen, purtător de cuvânt al Partidului Puterea Populară, aflată la guvernare. Agenția de informații a analizat imagini video recent obținute ale luptei și a remarcat că victimele în masă ale soldaților nord-coreeni trimiși pentru a sprijini războiul Moscovei în Ucraina s-au datorat neînțelegerii lor despre războiul modern, inclusiv aceștia trag inutil în drone, ni se spune în mesaj. Acesta a spus că Coreea de Nord își forțează soldații să se sinucidă pentru a nu fi capturați de către armata ucraineană. Cei 2 soldați nord-coreeni capturați de forțele ucrainene în regiunea Kursk, cei care au ciripit, sunt agenți în Agenția Centrală de Informații, care este agenția cheie de informații militare a Coreei de Nord. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.